Astăzi vom deschide 10 star drop-uri sau 9 pe Brawl Stars. Otis, ring out of doom! Suntem pe telefonul mamei mele. Nu sunt niciun club. Nu trebuie clubul ăsta. În fine, de aici mergem la shop și hai să începem de la mic la mare cu prima. Pam. Pe contul meu de care am conectat pe telefonul meu. 3 star drop-uri. Nu știu că toate rău de aici. Mi-a dat down-ul. Deci Rare, mă, rare. Oh, super rare. Epic! Oh, 100. Mythic! Mamă, să fac și dați momentul ăsta like și subscribe. Ia. Rare. Super rare. Da, și cam acesta a fost videoul. Și că pe telefonul ăsta se filmează cu 1080p. Dacă se filmează cu 1080p, numai pe ăsta vom filma. Da, și cam acesta a fost. Și asta este contul. Toți sub să șterg tot. Ca să scoși asta și să scriu ce trebuie să faceți în momentul acesta. Să dați ce scrie aici și să dați like și subscribe. Și cam acesta este contul normal. Sper că a fost episodul. Eu am fost Vorplex și să nu uitați să dați like și subscribe și pa.